Bună dimineața! Suntem în vibe de vacanță, după cum vă puteți da seama. Am luat o... cât am luat? O zi pauză, ca să ne odihnim și noi un pic. Azi noapte a plouat foarte, foarte rău aici, dar acum este cald, este soare, este perfect. Și a venit momentul să vă facem un villa tour. Nu mai este room tour deja, am upgradat și noi. Asta este villa în care stăm. Hai în pace! De măslin. Hai să te filmez eu pe tine, că tu arăți mai drăguț ca mine. Hai, întâi vom merge la capătul proprietății, să zicem, ca să vă arătăm, ce view este de aici. Destul de mult loc aici. Da, totodată nu știu că ar fi fost safe pentru Benny. Zici că n-ar fi fost safe pentru Benny? Da, pentru că nu e închisă complet. Da, dar Benny nu fuge de nebun. Cam așa se vede pe aici. Se poate ajunge jos acolo. Este o alee, o să mergem jos imediat. Cam așa arată. Ce îmi place apa asta de Grecia. Uite-și cum se vede acolo. Ok, mai aici departe. Aici putem să ne bem cafeluța. N-am făcut-o până acum, da? Și aici poți să-ți bei cafeluța. Și acolo poți să-ți bei cafeluța. Și ce văd eu acolo? Un unicorn. Cel mai tare feature al vilei. Piscină. Piscină, evident. Cam așa arată piscina. Este destul de micuță. Nu știu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vreo 7 metri pe 1, 2, 3, 4. 7 metri pe 4 metri, ceva de genul ăsta, cu 1,40 adâncime. Este perfect. Iar asta este unicornul pe care l-am cumpărat acum un an. Acum un an. Și a văzut doar fragilia noastră. Exact. Am pus un pic de apă în el să nu-l ia vântul și l-am lăsat aici. Du-te, tati, și zburdă. Aici e o umbrelă cu niște șezlonguri. Putem să stăm la soare. Și hai să vedem casa, nu? Da. Nu mai coborăm acum. Ce? Coborăm acolo, da. Să coborăm acum? Hai să coborăm acum. Dar durează mult. Durează mult. Ne vedem jos. Pe aici, prin pădure. Aici mai e o vilă. Nu știu cum se numește vila. O să încerc să... Vila Feia. Da? Peloponez, catacolo. O să încerc să las niște link-uri în descriere, pentru că nu știu cum se numește. Nu mai știu sigur, dar ceva cu I. Și pe aici se ajunge jos. Sunt cam... E cam alunecos, pentru că a plouat. Și eu sunt în papuci. Dacă o iau în freză... Calc pe lemn. Calc pe lemn, calc. Și noi am filmat adineauri de acolo de sus. De acolo de sus. Poți să faci baie. Poți să faci baie aici. Nu știu dacă m-aș băga. În mod normal, aici, este acolo undeva. Este o scară de aia ca în piscină. Doar că a fost uraganul ăla și a stricat scara. Acolo o să o pune la loc, da, în câteva zile. Și cam așa arată aici. Acolo de obicei se pescuiește. Știu că este un drum și pe partea altă să ajungem acolo, dar nu o să ajungem acum. Nu știu dacă m-aș băga aici, pentru că sunt pietre și destul de periculos, cel puțin aici. Poate dacă te-și mai încolo un pic mai adâncă și ok. Iar apusul este exact acolo, să-l vedem într-o seară. Hai să vă arătăm casa. O să pescuiesc, da. Da, cam așa arată vila. N-am făcut imediat room tour, sunt chestiile noastre prin casă, da? Aici am mâncat noi aseară și azi dimineață. Și mișto că toate ușile, ce-mi place aici, că toate ușile au o de asta. Pentru întuneric. Da. O plasă de țânțari, de insecte chestii. Dar și sticlă. O ușă de sticlă. Și mai e o plasă, uite. Da? Da, uite aici. Mai e o plasă care e mai flimzy așa, dar n-are sens, că o ai pe asta care e foarte bună. Ok. Și aici jos, pe lângă trotinetele noastre, dacă n-ați văzut video în care am făcut turul Roșului Corint cu trotinetele, vă las aici sus undeva. Asta este un living cu un pat acolo. Toate picturile astea sunt făcute de proprietară, am înțeles, și alea de pe acolo, și alea de pe acolo, și alea de pe acolo. O oglindă de asta mega veche. Un pian. Poate dacă găsesc niște tutoriale bune și învăță când la pian. Bam, mi-au copiat. Aici este jumătate de baie. Acolo e o mașină de spălat rufe. Un veciu și o chiuvetă.
aici este bucătăria cu toate chestiile noastre pe aici, o masă care e folosită doar de storage. Tot felul de chestii de astea, mașini spălat vase, aragaz, cuptor. Aici e o chestie mișto, aici e hota. Bam, asta e hota. Caterin Carol. Frigider, cuptor cu microunde și cam atât. Aici jos, vila e mititică. Ah, și e foarte mișto că de oriunde poți să ieși pe terasă. De exemplu, aici poți să ieși pe terasă, aici lângă bucătărie e o ușă, poți să ieși pe terasă. O să vă arăt imediat. Asta e practic ușa de la intrare. De aici am început noi, de la poartă. Aici mai e o terasă, terasa aia pe care ieși de la bucătărie. Acolo, în mod normal, cred că poți să pui o masă și aici și o mănânci aici. Iar acolo ajungi în spate. Mai departe, sus. Aici imediat sunt treptele. Și aici sus sunt două dormitoare. Asta este unul dintre ele. Câteva dulapuri, un birou, patul mare aici, un scaun aici. La fel o terasă, dar asta este, cred că este cea mai mică dintre terase. Care dă fix deasupra mesii acolo. Acolo mai e o terasă mare, o să vă arătăm imediat. Aer condiționat în toate camerele. Stai acolo sus. N-a fost nevoie până acum, pentru că noaptea a fost destul de frig, fiind aproape octombrie. Aici de pe hol se poate ieși pe terasa asta, care e o terasă super mare, e de aceeași dimensiune cu aia de jos. Da, nu cred că o să folosim. Nu cred că o să folosim vreodată, da. Da, asta e vila cealaltă. Aici am eu un GoPro la încărcat. Asta este baia de sus, care are și cadă. E decentă. Cadă, veceu, chiuvetă, oglindă mare. Mare, vezi, mă pot vedea și eu. Da. Iar aici este celălalt dormitor, unde am eu chestii la încărcat pe aici, pe aici. Un dulap. Aici se poate ieși pe o altă terasă. Aici nu am fost niciodată. Când am venit. Ia să vedem ce e aici. Opa, așa. Uite, mașina ajută acolo. Și terasa. Aici este o scară. Care? Nu știu de ce e chestia ridicată așa. Scara asta este de aici. Pentru că sus acolo, în mod normal, mai este un dormitor, cred. Acum este un fel de cameră de depozitare, ceva genul. Bine, nu e tocmai ok pentru o vilă. Da, asta da. Vile de închiriatele din hotelier. Da. Și scara aia o pui aici și te sui la celălalt dormitor. Iar aici putem să ieșim pe aceeași terasă pe care ați văzut-o mai devreme, din hol. Și cam asta e vila. Cam așa arată. Și am ajuns în Pirgos, mergem să încercăm să găsim cartelă de net. Să vedem dacă găsim ceva rezonabil. Am vorbit cu Cristi, de la Cristi și Ralu și alu de la Wind. Iar acolo nu puteam să facă hotspot, iar mie exact asta trebuie să fac hotspot. Să mergem la Cosmote. Să vedem. Și am plecat. Au închis. Noi am fost ultimii clienți. Azi, mamă. Da. Deci este ora 2. Am luat cartelă. Gata, pa, la revedere, până la 14. Nici nu mai deschid mai pe seară sau ceva. Exact cum citisem pe niște forumuri și vă spun și vouă acum ca să fiți cu băgare de seamă. În momentul în care vreți să vă luați cartelă, o să încerce să vă îmbârlige la niște chestii mai scumpe. Cum am vrut să... A, știu exact, am o eu ține pentru dumneavoastră, vă spun imediat. Și mi-a adus un șoricel de la mic, așa, care e pe post de router, cum ar veni. Și era de hotspot, da? Și era 100 de euro, 50 de giga de date, plus hotspot-ul la mic. Și am zis, nu, hai să lăsați, aduceți-mi doar cartelă. Mi-a adus cartelă, are 8 giga, a costat 20 de euro, iar adițional am văzut că poți să-ți mai iei 25 de giga. Sunt vreo 3 opțiuni pe care poți să le iei, dar poți să-ți mai iei 25 de giga cu 25 de euro. Deci dacă mai plătești încă 50 pe lângă ăștia 20, dai 70 de euro și ai 58 de giga, în loc să plătești 100 și ai 50. Deci e mult mai ok așa. Acum singura chestie pe care nu o știu este dacă poți face hotspot cu cartela asta, pentru că, nu știu dacă am mai spus asta când am venit în coace,
am vorbit cu Cristi, de la Cristi și Ralu, și el și-a luat o cartelă tot așa cu date de la Wind, de aici din Grecia, și nu putea să facă hotspot, putea să folosească doar pe device-ul pe care îl avea. Dar am luat pentru că am nevoie să descarc și să încarc niște chestii în relație cu YouTube-ul. Și dacă iese, nu meargă să fac hotspot, o să fac ce am nevoie mai urgent și de date mai multe, o să fac de pe telefon și vedem. Și acum mergem până în Chilini, de unde se ia feribotul pentru Zakynthos. Vrem să luăm trotinetele cu noi, așa am fi putut lua de pe site direct tichete de feribot, dar vrem să fim siguri că putem să luăm trotinetele. Dar nu vrem să mergem cu mașina neapărat, vrem să mergem pe jos cu trotinetele, să vizităm un pic, dacă toți suntem aici foarte aproape, să mergem și pe Zakynthos să vedem, da, cum e. Da, că avem o oră și un sfert până în Zakynthos. Trei feriboturi sunt. Da, pe zi. Pe zi. Și dus și întors. Ceea ce ne oferă destul de mare flexibilitate, nu trebuie neapărat să luăm pe ăla la 5:30 dimineață. Dar și mergem până în Chilini să ne interesăm dacă ne lasă cu trotinetele și mai ales dacă plătim pentru trotinete, dacă se pun ca și vehicule sau pur și simplu nu ne lasă. Vedeți, nu știu. Infopoint. Da, perfect. Hai să mergem. Hai să vedem dacă găsim pe cineva, să întrebăm. Că pare mega pustiu pe aici. Da, deci se poate și este gratis. Nu trebuie să plătești ca și cu mașina. Nu știu dacă am spus cât sunt biletele. Biletele sunt, cât ai zis că sunt? 9,50 € de persoană un dus. Da. Adică 38 €, 9,50 ori 4. Iar mașina ar mai fi la dus 37 € și l-a întors 22, nu știu exact de ce. Deci 100 €. Da. Dar ideea e că oricum noi vrem să stăm doar 5 ore, cum avea acolo. Da, noi vrem să stăm doar o zi, un dus și un întors, pentru că oricum avem cazare aici. Ideea e că dacă mergem cu trotinetele, plaja aia șmecheră pe care o știe toată lumea, pe care o asimilează toată lumea ca fiind Zakynthos, e la 35 de km de port. Faci o oră. Și hai să zicem că trotineta aia mare 010X aia, nu știu dacă face 70 km, dar să zicem că aia face, dar și o milioana nu face sigur, sigur. Și acum trebuie să vedem dacă găsim o variantă mai ieftină, pentru că parcă 100 € să mergem o zi nu aș da. O zi, mă, 3 ore. 3 ore la plajă. Mă rog, o zi, cum ar veni. Să zicem că dacă te hotărăști să dai 100 € cu tot cu mașină, te duci la 5 dimineața și te întorci la 8 și aia ai stat o zi. Da, nu știu dacă merită. Oricum n-am fi mers astăzi, astăzi am venit doar să ne interesăm. A plouat azi noapte și a fulgerat și a tunat și a bătut vântul. Dar astăzi este caniculă din nou, ceea ce este bine. M-am îngrijorat un pic azi noapte pentru că am zis că s-a stricat vremea. Dar nu, e vremea foarte bună. Da, oricum aici e foarte cald, dar s-ar putea ca dincolo la noi să fie un pic mai rece. Vedem, hai! Hai să mergem să vedem dacă stăm la piscină sau la mare sau ce facem. Că mor după niște relaxare și o berică rece. Și o înghețată, avem un conciator. Da, am luat aseară, am uitat, am și uitat. Ia fugi lângă bărcuța acolo, fugi în colțul zidului. Și hai să urcăm pe digul ăsta să vedem. Ăsta mare lăsăm aici. Și aici imediat mai e unul mai mare. Doar că ăla e în larg. Uite, ăla e. Ăla e mai mare. Merge și noi cu asta de croazieră? Nu avem 80 de ani, dar sună interesant. Și mie mi-ar plăcea să stau la All Inclusive, să beau asta cocktailuri. Zicem, auzi, asta zicem în teorie, dar probabil că ne-am plictisit destul de repede. Păi, o săptămână, eu zic o săptămână rezist. Fac eu cumva și rezist o săptămână să nu mă plictisesc. Mai ales dacă faci opriri în orașe mișto, cu atât mai bine. Ca să vă dați seama cât de mare e, ăla este un container de dimensiuni normale. Cât vedeți voi că e un container în mod normal? Unde e restaurantul acolo? Mișto?
Haide, și așa ne-am bronzat ca niște tractoriști când am fost la cetate. Circ, am fost la cetate, nu știu dacă se mai vede. Ia uite. Blea. M-am bronzat ca ultimul tractorist, se blea. Vede? Blea, da. Am mai stat el la piscină, dar nu cred că am rezolvat mare lucru. Dar trebuie să mai stau. Am stat 10 minute la cetate acolo și ne-am făcut... De fapt, stai, că am mers și pe drum o grămadă. De fapt, n-am stat 10 minute, am stat toată ziua în soare. Da, corect. E impresionant și ăsta, doar că e, mi se pare că e mic față de alea cele mai tari și cele mai mari vase de croazieră. Lângă un dălaj vreau să stau, să mă simt așa ca o furnică, de la mare de tot. Da. Da. Pot dăm cartela asta în telefon la Ana, vedem ce viteză avem, dacă putem face hotspot. Dacă pe cartela mea nu are, a mea nu are pin, doar asta, Cosmoteu are pin. Ia, atenție. Mamă, s-a dus, am zis că cine știe ce viteză. Hai să văd upload. Da, da, aici nu e, nu suntem la cazare. Da, suntem mai în câmpul la cazare acolo. Oh, oh, ah. Ok, ok. Ce-i asta? Doamne, ia uite. Să iau razna cu netul din Grecia, deci n-aș putea să stau în Grecia. N-aș putea, adică nu știu cum, eu nu înțeleg cum oamenii ăștia se uită pe YouTube, cum se uită pe Netflix, da, cum... Netflix. Eu nu cred că există pentru ei, în vocabularul lor de internet, nu cred că există YouTube și Netflix. Au cablu. Da, se uită la televizor doar atât. Da, 20 de euro aproape degeaba. O să mai facem un speed test acolo la cazare. Să... Da, am mai dat o dată și nu știu, s-a conectat la alt server sau ceva și e chiar forță acum. Oh, m-am ajuns să mă bucur la 20 de mega. Ah. Hai că tot e ceva față de 0,3 cât avem la cazare, tot 2 dacă ești, tot e mai bine. Da, 100 download, nu știu care-i treaba. Ce pe forță și după aia se duce în jos rău. În orice caz, pare că e mai bine, dar trebuie să ajungem acolo în câmp unde suntem noi cazați ca să vedem. Am văzut vaporul acum, mergem să căutăm ceva de mâncare. N-am făcut nimic astăzi, dar suntem lihniți. Și luăm la pachet mâncarea și mergem la piscină. Și am venit să mâncăm la o tavernă de asta. Ești pe marginea drumului. Greek traditional cuisine, Andromache. Ia să vedem. Hello. Hai că și asta zici că mâncăm în curte la cineva. Da. A pus o masă frumoasă aici, facem un platoaș. Mi-e super mult la greci sistemul ăsta de față de masă. Se pare cea mai bună variantă. Și a venit mâncarea. E ce ți-ai dorit tu? Nu e chiar ce ți-ai dorit tu. Nu, dar sunt bun. Sunt mai bun aici. Și mi-am luat salata pentru că altceva nu, nu mi-a făcut ochiul. Aici e niște vită care se vede că e bine gătită. Aici sunt niște pescuți. Și tu calamari, am arătat. Este brânză sakanaki. Bună și asta. Am cerut ceva desert și ne-a adus. Nu că am fi avut ce să alegem altceva, dar... Ce sunt astea? Struguri? Dulceață de struguri și iaurt. Ciuța, dulceață de struguri. Te primesc cu unul, da? Mhm. Bun, da, s-a împâinită. Cam așa arată desertul și e surprinzător de bun. Adică chiar, e ok, 6 migdale. Iaurt de ăsta acro din grecesc. Cu ăștia. Dacă m-ar fi pus să aleg, dacă era asta pe meniu și m-ar fi pus să aleg, n-aș fi ales chestia asta. Da, așa e foarte bun. Bam! Încerc să-l stric și eu? Nu! Lasă-mi și mie! Băi, dar mânt! Bă, buzitatea voi! Perfect! Poză de thumbnail! Am băgat un pic de apă. Mișto. Unicornul. Mișto. Nu mă așteptam să fie atât de Caterinca. Da, pentru că unicornul ăsta în mod normal este piscinuță. Aici pui apă și e piscinuță. Și pentru că aproape apune soarele, o să vă arăt ce priveliște este de aici. Și cam așa arată aici. Iar acolo soarele stă să apună. Acolo este Zakynthos, nu? Da. E Zakynthos acolo. Da. Acolo este Zakynthos, nu o să-l vedem apunând direct în mare. Dar promit că zilele astea vă mai fac un timelapse. Am văzut atâtea apusuri în vacanța asta în Grecia încât merită încă unul. Ăsta este cu adevărat golden hour.
Acolo e mișto să pui o, să pui o măsuță. Aici e un fel de platou peste care vine marea, dar vine așa la 5-10 cm. Pui o măsuță și stai acolo. Mănânci cina. Me, dancing in the colorless light.